Pentru că nu este scandal doar în coaliție, ci și în interiorul PNL, după ce Florin Câțu l-a revocat pe ministrul Justiției Stelian Ion, premierul a convocat un birou politic liberal fără știrea lui Ludovic Orban pentru a-și asigura cel puțin sprijinul taberei sale din partid. Într-o ieșire fără precedent, președintele PNL l-a acuzat practic pe Florin Câțu că aruncă guvernarea în mâinile PSD prin modul în care se comportă cu partenerii de coaliție. De asemenea, Ludovic Orban a făcut un apel la USR să nu ia decizii la cald sau să pună presiune pe guvern. Colega mea, Gabriela Mihai, a urmărit toate declarațiile și vine cu detalii în scurt timp. De asemenea, propunerea de revocare a lui Stelian Ion a ajuns la Palatul Cotroceni, ca de altfel și numirea interimară a lui Lucian Bode. Întreaga procedură ne explică în câteva minute Diana Toma. Așadar, Florin Câțu a convocat o ședință a biroului politic PNL fără știința liderului Ludovic Orban. Președintele PNL i-a reproșat acest lucru premierului, făcând un apel la maturitate. Mai mult, Ludovic Orban e de părere că în acest moment PSD este foarte aproape de a ajunge din nou la guvernare. Colega mea, Gabriela Mihai, a urmărit întreaga declarație și vine chiar acum cu mai multe detalii. Gabi, bună ziua! Bun găsit, pot să vă spun că ceva mai devreme Ludovic Orban, președintele Partidului Național Liberal, a făcut declarații susținând că nu a fost informat din timp pentru ședința pe care au convocat-o cei din Partidul Național Liberal, un birou politic național, însă fără să participe și tabăra lui Ludovic Orban, am putea spune, ci doar cu participarea celor care îl susțin pe Florin Câțu, o ședință în care cei de la Partidul Național Liberal au luat decizia să voteze în unanimitate acea rezoluție de susținere pentru premierul Florin Câțu, după ce acesta l-a revocat din funcție pe ministrul Justiției Stelian Ion. Și spunea Ludovic Orban, președintele Partidului Național Liberal, că dorește să aibă astăzi o discuție cu premierul Florin Câțu și dorește să convoace, desigur, și biroul politic național. Dacă ajunge la o concluzie în urma discuției cu premierul Florin Câțu, acest lucru s-ar putea face chiar mâine. Totodată făcea Ludovic Orban apel și înspre USR Plus, pentru că spunea că aceștia au făcut declarații la cald și acum nu ar fi o soluție ieșirea de la guvernare. Pe de altă parte, tot Ludovic Orban spunea că Partidul Național Liberal nu va susține sub nicio formă o moțiune de cenzură depusă de cei de la USR Plus împotriva premierului Câțu. În paralel, în aceste momente, există în desfășurare o ședință a celor din USR Plus, o ședință în care aceștia stabilesc strategia, sunt extrem de hotărâți să rămână în continuare în coaliția de guvernare, însă fără prezența premierului Florin Câțu, și-ar dori ca mai departe guvernul să meargă înainte, însă fără premierul Florin Câțu, și spuneau că ar fi de acord chiar și cu o propunere de premier în persoana lui Ludovic Orban. Totodată, cei de la USR Plus susțineau că ar fi de acord cu toate variantele, sunt toate pe masă, și anume fie aceea de a iniția o moțiune de cenzură, însă acest lucru l-ar putea face doar dacă o facă cu alte partide politice. Pe de altă parte, spuneau că ar putea să semneze chiar și o moțiune de cenzură depusă de cei din partea Partidului Social Democrat. Așadar, sunt extrem de nemulțumiți cei din USR Plus din cauza faptului că Stelian Ion a fost revocat din funcția de ministru al Justiției, cu atât mai mult cu cât aceștia doar au fost informați, nu au fost consultați de premierul Florin Câțu în acest sens. Deciziile nu se iau la cald, nu se iau numai de o grupare din interiorul partidului, deciziile trebuie să reflecte voința, opiniile exprimate de fiecare membru al Partidului Național Liberal. Unitatea Partidului Național Liberal este fundamentală. Unitatea partidului nu poate fi asigurată prin convocări și prin impunerea unor puncte de vedere la limita statutului. Nu cred că premierul trebuie să ia decizii fără să se consulte cu președintele Partidului Național Liberal. Orice plecare a unei formațiuni politice din coaliție poate duce la pierderea majorității parlamentare și la aducerea guvernului și a României din nou la cheremul și bunul plac al PSD.
fac un apel apăsat, în primul rând, către premierul Cîțu și către toți colegii mei din Partidul Național Liberal, să înțeleagă gravitatea momentului. Fac apel și către colegii din USR Plus să înțeleagă că nu este o soluție să pună presiune asupra guvernului din care fac parte. Doresc să convoc biroul politic național al partidului, dar îmi doresc această convocare să permită participarea tuturor colegilor mei din biroul politic național și mai ales doresc ca până la convocarea biroului politic național să am o discuție cu premierul Cîțu, să am o discuție cu toți actorii implicați în această criză politică,